Hei, salut, bine v-am găsit! Azi vreau să atac o temă destul de interesantă pentru că observ chestia asta în social media. Mi se tot spune din diferite zone tâmpenia asta, după părerea mea. Este un mesaj pe care îl vedem la anumite persoane și care spun că își doresc o femeie sau un bărbat, sigur, după posibilități, care să știe ce vrea. Prea vag. Mult prea vag, dacă mă întrebați pe mine. Pentru că asta frizează, de fapt, joacă la mantinela vrăjelii. Îmi doresc o femeie sau un bărbat care să știe ce vrea. Bun, perfect. Păi și atunci de ce te super, frate, când vine un bărbat care îți spune că vrea să călătorească și să facă sex? El știe ce vrea, da? Nu asta ți-ai dorit? Un bărbat care să știe ce vrea? Sau tu, ca bărbat, de ce te superi în momentul în care vezi că vine o femeie care își dorește familie și copii? Femeia știe ce vrea, da? Întrebarea este ceea ce vrea celălalt este în concordanță cu ceea ce aștepți tu sau ceea ce îți dorești tu? Pentru că în momentul în care nu este în concordanță cu ceea ce îți dorești tu sau cu ceea ce vrei tu, toată polologia asta și toată vorba asta cu îmi doresc o persoană care să știe ce vrea este o vrăjală. Este o vrăjală. De fapt, mesajul corect, dacă mă întrebați pe mine, ar fi următorul. Îmi doresc o persoană care să știe ce vreau eu. Ceea ce iar este o tâmpenie, pentru că un om n-are de unde să știe ce vrei tu. Da? Până când nu te vede. Până când nu începe să te cunoască, până nu începe să te amușineze, să te adulmece, să te interogheze, până nu începeți să vă deschideți un pic. Da? Deci, iată, oricum o dai, genul ăsta de mesaj, îmi doresc o persoană care să știe ce vrea, este o vrăjală, pentru că dacă omul vine și îți spune, băi, eu vreau sex și călătorii, n-ai niciun motiv să te superi, pentru că asta își dorește și trebuie să respecti asta. N-are niciun sens să stai să te apuci să le etichetezi ca fiind infantil sau... Nu, asta își dorește omul. La fel, să spui că îmi doresc o persoană care să știe ce vreau eu, iar este o tâmpenie, pentru că asta nu se poate. Nimeni nu poate să intuiască ceea ce gândești tu sau ceea ce îți dorești sau ce așteptări ai. Drept urmare, lăsați vrăjelile astea, renunțați la ele, da? Și învățați să spuneți adevărul. Îmi doresc o relație sau îmi doresc un partener alături de care să mă bucur de călătorii și sex. Fiți specifici. Nu mai umblați cu vrăjeli și cu lucruri vagi, pentru că la fel de vagă va fi și viața voastră. Pa!